Bună, am promis că revin cu un video în care o să povestesc mai explicit cum am procedat eu când mi-am deschis un magazin online de produse românești. Pentru început, eu stau în Orleans, este undeva la 150 de km de Paris, este cât de cât un orășel mare. M-am interesat în primul rând să văd de ce comunitatea de români este în zonă. Sunt foarte multe cabinete de medici dentiști, kinoterapeuți, un spital în care lucrează medici români, plus un abator în zonă în care lucrează de altfel români. Deci da, este o comunitate destul de măricică, am văzut potențial de a face bani din asta. Doi, m-am interesat dacă am concurență, cât de departe este cel mai mult magazin românesc, cât de departe este de Orleans. Cel mai aproape era undeva la 120 de km Châteauroux sau Paris 150 de km. Deci era posibilitatea ca oamenii să prefere să cumpere de la mine decât să ducă până la Paris. Așa. În al treilea rând, m-am interesat ce acte îmi trebuie. Este foarte ușor de obținut actele, te duci la camera de comerț, îți ceri un număr de ca antreprenor, să te înregistrezi ca fiind antreprenor. Pentru asta îți trebuie o carte de identitate, respectiv buletinul, un justificativ de domiciliu, să-ți declari activitatea, ce activitate vrei să faci. Există un formular tip care se completează la ei, îți vine în jur de, cred că maxim o săptămână o să ai un număr de antreprenori cu care poți să începi să desfășori activitatea. Fără acest număr de antreprenori nu poți să te duci într-un depozit să iei marfă, deci chiar îți trebuie neapărat. Următorul pas a fost să-mi deschid un cont bancar. Pentru că acesta funcționează de antreprenor, acesta funcționează diferit de contul de salariu normal pe care l-ai la bancă. Bine de știut că poți să fii salariat și poți să exerciți ca antreprenor o a doua activitate, nu te împiedică cu nimic să fie gen un job de weekend sau un job seara, să fie a doua modalitate în aparte de salariu să faci bani din vânzarea de produse românești. Tot pe baza acestui cont de antreprenor de la bancă o să-ți dea un POS, astfel oamenii pot să plătească cu cardul la tine și tot ce se plătește cu cardul se duce în contul de antreprenor la bancă. Pe baza acestui apoi poți să faci împrumuturi, te ajută foarte mult să ai contul acesta de antreprenor la bancă. POS-ul este mai multe feluri. Eu am optat pentru un POS care întreținerea lui era ceva de gen 8 euro pe lună la bancă. Plata se făcea cu ajutorul telefonului, este un mic aparat și durează tranzacția un minut, în care apoi tu primești un SMS pe telefon, pe număr de telefon, prin care îți spune ai plătit suma de 10 euro la Raluca Drăgan, ceva de genul. Și eu am ales această opțiune fiindcă plăteam întreținerea mai puțin. Bun, și apoi, bineînțeles, banii ca să deschizi afacerea, îți trebuie niște bani pe care trebuie să investești. Și bineînțeles, în momentul să vorbim despre investiție, pentru că ca să pornești o afacere trebuie să ai niște bani ca să investești. Eu la momentul acela nu am făcut să intru cu banii pe care îi aveam puși deoparte împreună cu soțul, nici de banii pentru care muncește el din salariu. M-am ocupat singură de afacere, deci am decis să vând, aveam un BMW seria 3, am decis să vând BMW-ul acela și să-mi iau un Peugeot mai ieftin de undeva la 3.000 de euro, cred că m-a costat. Diferența am avut-o de vreo 4.000 de euro, din care am investit în afacere. Primul lucru a fost să-mi iau un frigider, o oladă frigorifică și rafturi pentru a aranja marfa. Astea le-am luat de la un magazin second hand. Un frigider trebuie neapărat să iei dintre acela să fie cu ușa din geam, încât oamenii se vadă în interior, ca să nu stea deschis tot timpul, plus o ladă frigorifică de asemenea să se poată vedea în interior. Toate acestea cred că au fost vreo 1000 de euro și ceva, 1000 și un pic, bine, nu mai mi-aduc aminte foarte bine, au trecut 3 ani de atunci. Plus, apoi am investit în marfă undeva la 1500-2000. Marfa o luam de la depozit din Paris, bineînțeles pe baza numărului de antreprenor care l-aveam. Bine de știut că ți se poate livra dacă cumperi de o anumită sumă, bineînțeles nu o să-ți livreze nimeni 200-300 de euro, trebuie să iei undeva la 1500 de euro și ți se livrează marfa cu undeva transportul, cred că m-a costat 400 de euro, dar de asemenea este bine de știut că cel mai convenabil este să duci tu să-ți iei marfa și atunci economisești 300-400 de euro care de dai, poate te costă 100 de euro să duci să-ți o aduci tu, ceva de genul.
În primul rând, aduci produsele de bază, esențiale, nu te pierzi în fel și fel de nebunii. Aduci cel ce să știi tu că s-ar căuta cel mai mult, afumătură, mezeluri, mici, pește congelat, vinuri care sunt esențiale, adică nu am investit în marfă care să rămân deoparte cu ea. Am luat strict ce știam că se va vinde. Apoi mi-am aranjat totul de știut că eu stau la parter, este accesibil să vii să cumperi, este foarte dificil în momentul în care stai la etajul 8, de exemplu, și toată lumea se perinde până la tine cu liftul. Eu stăteam la parter, accesibilitate și prin față și prin spate. Mi-au rezervat o cameră din apartament în care am aranjat marfa pe rafturi și tot ce mi-a trebuit. Și apoi am făcut foarte multă reclamă pe două, trei grupuri și inclusiv la mine. Reclama este foarte importantă. Eu am făcut reclamă pe două, trei grupuri unde erau români aici în zona Orleans. Apoi la mine pe pagina de Facebook. Am făcut o pagină aparte de pagina mea de Facebook, pagină cu produse românești pe care o gestionam tot eu. Și din vorbă în vorbă s-a dus vestea că cineva s-a deschis un magazin de produse românești aici în Orleans. Aduceam marfă o dată la 2 săptămâni maxim sau săptămânal când se putea. De multe ori mă duceam eu după marfă, fiindcă îmi puteam alege, vedeam în magazin cum arată produsul și mi-l alegeam și scuteam și banii de transport, pentru că să știți, este esențial în momentul în care vinzi puțin de acasă și nu vinzi în cantități enorme, contează și banii de transport, fiindcă aia sunt banii care îți rămân ție. Dacă eu mă duceam, plăteam undeva, de exemplu, mă costa 100 de euro să-mi aduc marfa, dacă mi-aduceau ei, mă condiționau să cumpăr de 1500 minim și să plătesc undeva la 500 de euro, nu mai știu, sigur, poate 400 sau 500, transportul, banii ăștia, 300, diferența, erau banii care îmi rămâneau mie, dar în momentul în care mă duceam eu după marfă, aveam și prețurile mai bune. În momentul în care îți aduce marfă și ai costuri de transport, trebuie și prețurile să fie mai ridicate. Și apoi să știți că oamenii, tu trebuie să pleci de la premiza că oamenii care sunt aici, românii, au venit ca să muncească, să strângă un ban, Și clar vin să-și cumpere produse românești doar în momentul în care își permit, că este un moft, nu este o necesitate. Și atunci nu poți avea nici prețuri exagerate, fiindcă nu vei vinde. Sincer, nu mi-amintesc, îmi făcusem un porcentaj la care adăugam, poate 1 euro la produs, poate 2 euro la produs, poate și mai mult, depindea de produs. Puteai să ai produse în care mai mult de 50 de cenți nu puteai să adaugi. Depinde. Asta cum își gestionezi tu afacerea și cum crezi tu de cuvință și cum vezi că se vinde. Dacă vezi că merge și se vinde, pui mai mult. Dacă vezi că nu, mai scazi în prețuri. Dările la statul francez. Să știți că antreprenorii sunt înregistrați la URSSAF. O să-ți vină în fiecare lună sau la 3 luni sau o dată pe an, eu am optat o dată la 3 luni, un formulariu în care o să-ți pui cât ai vândut, după aia o să ai o cotă din ce ai vândut, care trebuie să o predai cu un cec, să o returnezi și să o predai la impozit. Apoi, timp de 2 ani de zile, nu plătești nimic pentru afacere, în sensul că la sfârșit de an să ai de plătit la impozit o altă sumă. Nu, timp de 2 ani poți funcționa doar pe baza acestei declarații care o faci la 3 luni. Am înțeles că în momentul după care depășești 2 ani, o să ai și alte plăți față de statul francez. De aceea eu am rulat doar 2 ani, după care am renunțat la activitate, fiindcă m-am angajat. Nu știu ce alte detalii aș putea să vă mai dau. Am încercat să fac un video cât mai explicit. Nu mă descurc foarte bine în a exprima în fața cuiva și nu-mi face plăcere, nu lucrez cu publicul. Am încercat să vă explic cât mai bine cum am procedat eu. Apoi, dacă aveți alte întrebări și aveți nevoie de alte răspunsuri, puteți să-mi scrieți în comentariu o întrebare și eu vă răspund strict la întrebarea respectivă.